mulțumesc că ați acceptat invitația de a fi în seara aceasta alături de noi. Ne dorim a fi o seară relaxantă cu deschideri noi și să aflăm despre cum putem să dăm drumul la lucrurile care ne țin blocați, în așa fel încât să ne bucurăm de viață. Swamiji, thank you very much for offering us time, precious time, from your very busy schedule, and to come to talk to us today. And I know that you are getting ready in Italy for a very big event. So the award in excellency is an international award. So you give us a big surprise to come for 3 days to Bucharest. And I will say a few words about you in Romanian language now. Let's go. Swami Ananda Saraswati este un foarte bine cunoscut maestru de yoga și Vedanta, care trăiește în munții Himalaya. Organizația pe care o reprezintă are un ashram absolut extraordinar pe malul fluviului Ganga. Vă recomand tuturor să vă luați timp și să petreceți acolo măcar o săptămână sau 2, dacă sunteți iubitori și deschizători de India. Swamiji face parte dintr-o tradiție de Vedanta, o tradiție neîntreruptă. Când spun o tradiție neîntreruptă, înseamnă acea învățătură străveche transmisă de la maestru la discipol. Și Swamiji este discipolul lui Swami de Ananda Saraswati, unul dintre cei mai cunoscuți profesori de Vedanta ai secolului 21. Este autor de cărți în limba engleză și în limba lui nativă, care este limba Oria, care se vorbește în estul Indiei. Până acum, organizația Yoga Vidya România a reușit să traducă 2 cărți, respectiv Manualul de Yoga Tradițională și Cartea despre meditație, pe care le găsiți acolo. Și în lucru este cartea care este acum în limba engleză disponibilă, Know Your Mind. Este so many things to say. Swamiji este fondatorul Yoga Vidya Internațional și de asemenea fondatorul Vishvamitra Word of Excellence. And și acum o să las pe Swamiji să ne spună mai multe. Thank you. Thank you, Victoria. Thanks to Yoga Vidya Romania, and thanks to all of you. Straight I am coming to the topic. Generally I do prayer, but a lot of new people, so I'll come straight out to the topic. Pentru că văd multă lume nouă, am să încep deja cu subiectul acestei seri, cu toate că de obicei încep clasele spunând, intonând o anumită mantra. Actually, as she said that this time I didn't have planned to come to Romania, to be very honest. Deci așa cum i-a spus, de data asta chiar nu am planificat să vin în România. Suddenly one thought came, in fact last Sunday. Okay, Tuesday we have a press conference for this Vishvamitra International Awards. After that, what to do? 3-4 days, because once you do the press conference, after that nothing to do. So why to stay in a country without doing anything? Marți, Swami a venit ieri în București, deci miercuri, și marți au avut conferința de presă pentru această decernare de premii internaționale și s-a gândit că următoarele zile nu o să fie preocupat și atunci s-a gândit să ne facă o vizită. Then after that I called her, look, I am coming. Și mi-a spus, uite, am să vin. And of course there was, because later on I came to know that, so next to her there was another girl, so I don't want to tell her name now here.
So the reaction of her, you should see, yes, no, yes, no. Și când Swamiji m-a sunat, era o altă persoană, o studentă de-a noastră, era împreună cu mine și nu vreau să-i spun aici numele, dar ea poate să vă arate la un moment dat foarte bine mimica feței mele, care spunea, da, nu. And maybe this mimicry she will do on Saturday when we have meeting in a closed way, not here. Și a zis că o să pun acea persoană să mă imite sâmbătă când vom avea și o altă întâlnire. Coming back. So when I decided to come, then she asked me, Swamiji, you have to give the topic. Și când a hotărât să vină, atunci l-am întrebat, Swamiji, vă rugăm frumos să ne spuneți subiectul pe care o să urmează să-l abordăm. In fact, I told her, please, you decide. De fapt, Swamiji, you say everything. Because first of all, I was not in mood to talk or to come because how to spend, because I did not want to, because this is then finally we came up with the topic, finally, let go to live. Și l-am rugat să-mi spună care este subiectul și Swamiji de fapt a spus nu, să aleg orice subiect vreau, dar totuși am insistat și atunci a dat acest subiect, let go to live. Because she did not decide and I was coming for that only, what I was living, I had to put that in words and made a topic. Pentru că ea n-a vrut să spună subiectul atunci, ceea ce trăiam eu în acel moment, am pus în cuvinte ca și subiect al acestei seri. Remember, as I gave you the introduction, don't think that I have wasted your time and my time. Definitely not. Deci așa cum am făcut introducerea, vă rog să nu aveți impresia că am venit aici ca să pierd timpul vostru și timpul meu. Each word that I told, I have calculated already. Fiecare cuvânt pe care l-am spus, l-am măsurat deja. Generally, if once you do any big event or any event in your life, what you do? De obicei când organizați sau luați parte la orice mare eveniment în viața voastră, ce faceți? Always you speculate. Întotdeauna speculați. You say you project, you say you do this, do that. Always you are in a hype. Proiectați, o să spuneți că o să faceți asta sau cealaltă, totdeauna sunteți undeva în cer. And if you put yourself in hype necessarily or unnecessarily, that you know better, society knows better. Și dacă voi vă puneți sub stres în această situație, dacă voi vă dați seama sau cei din jurul vostru își dau seama, after the event is over, what happens to you? Ce se întâmplă când se termină acel eveniment important? Or if the event doesn't happen as per your wish, generally never happens, don't worry. Și ce se întâmplă atunci când evenimentul nu se întâmplă la așteptările pe care le-ați avut? What will happen to you? Ce se va întâmpla cu voi? This is called common people life. Asta înseamnă viața trăită de oameni obișnuiți. That's why I thought of let go first. De aceea am hotărât să dau drumul, să renunț prima dată. If I have to live in a better way, Dacă eu trebuie să trăiesc mai bine, even though one of the best event is going to happen, chiar dacă acest eveniment foarte bun se va întâmpla, let go. să-i dau drumul. Can you see this point? Puteți să vedeți asta? In your life, if you want to be a happy person, În viață, dacă vreți să fiți persoane fericite, learn to let go. învățați să dați drumul, să renunțați. If you do not know or if you don't allow to let go, Dacă nu învățați sau dacă nu permiteți să dați drumul, even if you have the best at your disposal, chiar dacă aveți la dispoziție tot ce este mai bun, you cannot be happy nor you make anybody happy in your life. nici nu puteți să fiți fericiți, nici nu veți face pe ceilalți din jurul vostru fericiți. And in fact, you will be literally pain on others' neck. De fapt, veți fi acea durere în spate pentru toți ceilalți. It's a very bad word, okay, please. Și folosesc aici un cuvânt foarte puternic. In India, we had a beautiful concept. I don't know whether you have or not. In our childhood, there was a king called Vikramaditya. Always, there is a story which was taught to us. Like there was a ghost will come on him
and ask the question. Always will ask, if you give me right answer, I will go back, or else I will be always with you. Avem o poveste în India care se spune la copii cum că vine această fantomă care întotdeauna pune aceeași întrebare și zice că dacă vei face ceea ce îți spun eu, voi pleca, dacă nu, o să fiu mereu cu tine. And through that they used to teach all the value system. Și prin acest exemplu obișnuiau să ne învețe tot sistemul de valori. And as I remember, recollect, in each story that let go was being highlighted. Și în fiecare povestioară care ni se spunea, acest concept de a da drumul, de a renunța, era subliniat. Just look at yourself. Și acum uitați-vă la voi. Ask yourself, Și întrebați-vă. why you are happy? De ce sunteți fericiți? Why you are unhappy? Și de ce sunteți nefericiți? Why you are miserable? De ce vă simțiți mizerabili? And moreover, who you are Și mai mult decât atât, cine sunteți voi? is related to what? Are legătură cu ce? Not allowing to go. Atunci când nu vă lăsați să mergeți. That let go is not possible by you. Când acel a dat drumul nu este posibil pentru voi. The opposite of let go, we say what? Clinging on, grasping, holding on to. Și opusul acestui a da drumul este atunci când ne agățăm, când suntem legați. Just look at yourself. Și acum uitați-vă la voi. Especially whenever you are miserable. În special atunci când vă simțiți mizerabili. We'll be discussing in detail, step by step. O să discutăm în detaliu pas cu pas. What are the steps or what are the divisions of this let go process? Care sunt pași sau care sunt etapele acestui proces de a renunța? Today I was watching a beautiful, in the Facebook sometimes as you go through, a lot of small videos, clips comes up. Știți că așa când vă uitați pe Facebook tot felul de video apar. So I was watching, it's an interesting thing. The mother and small baby must be maximum like some 6 months old babies. Și am văzut acest clip cu mama și cu copilașul de 6 luni. Doing running competition, means that crawling competition, not running, crawling competition I would rather say. Competiția de a merge de bușile. So all the mummies, mothers, they have to leave their babies in one line. Și aceste mame care își pun bebelușii în linie. And of course some balloon or something they were holding the ball, a particular goal, just maybe 5 meters maximum. Și mamele țin baloane în fața lor, poate 5-6 metri distanță. And now the mother were asked, okay, please release the child, let them go. Și acum mamele sunt rugate să lase copiii singuri. And I was shocked to see, no child was able to do. Și am fost șocat să văd că niciun copil nu a fost capabil să se miște. First of all, many of the children, babies, not child babies, they did not leave the mother. Cei mai mulți dintre bebeluși nu au vrut să plece deloc din brațele mamelor. Poor mother was pushing. Și mamele încercau să împingă. And as the child was being pushed, starts looking around, looking other children. Și în timp ce bebelușii erau împinși, începeau să uite de jur împrejur. And later on, as I was watching, some 2-3 of them somehow managed. And in between they have put to distract some balls. Și vreo 2-3 dintre ei au reușit să înainteze și ca și distragerea atenției au pus niște mingi. Now one child or one baby without going started crying, wanted that ball. Și unul dintre bebeluși care nu plecase de la linia de start a început să plângă și vroia să apuce acea minge. And after some time, 2-3 of them started fighting with each other to get that ball. Și vreo 2-3 dintre ei au început să se certe într-un fel a spune ca să primească acea minge. And it was really nice to watch how these babies innocently are living their life. Și a fost extraordinar pentru mine să văd cum acești bebeluși inocenți își trăiesc viața. And finally, that child could succeed. The one who could allow himself to let go. Și care a fost bebelușul care a reușit, a fost acela care a fost capabil să dea drumul. Let go, mother. În primul rând a dat drumul, a renunțat la mama lui. Let go, comparison. Let go, complain.
and let go many things in himself. Și la ce a mai renunțat a fost la a se compara cu ceilalți bebeluși, a plânge și sigur la multe alte lucruri. Just look at yourself. Și acum uitați-vă la voi. In this world, do you behave like the same child or not? În viață, în lume, vă comportați ca acești bebeluși sau nu? What do you hold on to in life? Cu ce vă țineți de dinți, cu dinții în viață? Is it really to hold on to? Este chiar merită să țineți cu dinții de ele? No. This is, you can be safe. Don't hold on to. I am talking on not to hold on to, and you both are physically holding on. Is right? Thank you. Release. Dă-i drumul. Love each other, but don't depend upon each other. Să vă iubiți, dar să nu depindeți unul de celălalt. Dependence is not love. Dependența nu este dragoste. It is slavery. Este sclavie. Thank you. Coming back. Because my job is to wake you up. Pentru că rolul meu este să vă trezesc. If you choose to sleep, pretend to sleep, Dacă alegeți să dormiți sau să pretindeți că dormiți, most welcome. sunteți bineveniți. Coming back to the topic. So here, because the flow was good, went away, doesn't matter, that we always hold on to many things in our life. Pentru că noi ne ținem, ne agățăm de multe lucruri în viața noastră. And I have seen for myself, whenever I have held or I have hold, either or, Și am observat în viața mea de fiecare dată când sunt ținut sau eu m-am ținut, I am suffocated and I suffocate others. mă simt sufocat și am sufocat pe ceilalți. Have you ever observed this point? Ați observat asta? Whenever you have hold on to something, especially somebody, De fiecare dată când v-ați ținut cu dinții de ceva sau în special de cineva, or you are held, sau ai fost ținut, do you feel suffocated or not? vă simțiți sufocat sau nu? I will give you a beautiful example. Now I am, let us say, holding you through my talks. Să vă dau un exemplu. De exemplu, acum vă țin pe toți prin cuvintele mele. Half an hour, 1 hour, 2 hours, 2.5 hours, 3 hours. Jumătate de oră, oră, jumătate de ore, 3 ore. And of course, we'll close the entrance so that you will not go out. Și eu o să închidem ușa în așa fel încât să nu puteți pleca. What will happen to all of you? Ce se va întâmpla cu voi toți? Will you feel suffocated or not? Vă veți simți sufocați sau nu? Will you get suffocated or not? It's a very simple thing. Because I am holding you. Pentru că vă rețin. If this is the case, when you hold something or somebody, does that person feel suffocated or not? Deci când faceți lucrul acesta, vă simțiți sufocați sau nu? Have you ever thought of this point? V-ați gândit în felul acesta? Whenever you hold on to somebody, definitely you make some type of suffocation in that person's life. De fiecare dată când țineți atât de aproape pe cineva, cu siguranță acea persoană se va simți sufocată. And interestingly, when you hold on to something in your life, you are a person of suffocation. Și voi deveniți acea persoană care sufocă. So how do you know that whether you are a person of suffocation or not? You can see. Și cum puteți să vă dați seama dacă sunteți acest tip de persoană care sufocă sau nu? Especially when you are suffocated, you don't understand what is the situation. Un exemplu ar fi că atunci când vă simțiți sufocați, nu vă dați seama. There will be illusion and delusion. O să fie iluzie și deziluzie. Have you not observed this point? N-ați observat asta? For example, there is a smoke here. Că, de exemplu, dacă ar fi fum în această cameră. This is called physical suffocation, okay? Breathing suffocation. Asta este această sufocare fizică. What will happen? Ce se va întâmpla? Because of smoke, you cannot see properly. Din cauza fumului nu veți putea să vedeți corect. Now you will get carried away with your disease, with your whatever, let us say, body problem you have. Și după aceea vă
vă veți lăsa prinși în problemele pe care le aveți, problemele corpului fizic cu care vă confruntați. You will not look at why the smoke comes, how to do, what not to do. Și nu vă veți gândi de unde vine acel fum și ce ați putea să faceți să-l preveniți. Yes, if you are smart, intelligent, not intelligent, smart enough, what you will do, we'll get out from this place, okay, bye-bye, over. Dacă sunteți suficient de deștepți, plecați repede, spuneți la revedere și asta este tot. Yes, if the smoke is outside, you can do that. Dar dacă fumul este în afară, puteți să faceți asta. If the smoke is within mind, Dar atunci când acest fum este în mintea voastră, what will you do? ce veți face? Where can you run away? Unde puteți fugi? So that's why we say, wherever there is suffocation, there is illusion and delusion. De aceea spunem că oricând ne simțim sufocați, există această stare de iluzie. So, when there is illusion, definitely there is confusion. Când este iluzie, cu siguranță este confuzie. And of course, it leads to the delusion, you get carried away. Și conduce către această deziluzie care vă va căra în altă direcție. All this thing happens because of holding on to something or other in our life. Și asta se întâmplă doar atunci când ne ținem cu dinții de ceva sau altceva în viața noastră. There is a beautiful story goes related to this so that it becomes easier for you to understand. Este o poveste foarte frumoasă pe care vreau să vă spun ca să ne fie mai ușor să înțelegem. There were two monks living in ashram for a long time. Erau doi călugări care trăiau într-un ashram de mult timp. Now they thought of going out to ask for food, live a mendicant life. Și s-au gândit să iasă din ashram și să înceapă să ceară de mâncare și să trăiască viața de călugărie. Both of them asked the permission from the teacher, and teacher said yes, but with one condition. The condition is both of you have to move together. Și ei au cerut permisiunea maestrului lor și el a fost de acord cu o singură condiție, ca întotdeauna cei doi să rămână împreună. And they were happy. They started traveling. Și erau fericiți și au început să călătorească. So one day they had to cross a river. Și într-o zi au trebuit să traverseze un râu. As both of them knew swimming, so they thought of now let us start swimming and cross the river. Și cum amândoi știau să înnoate, s-au hotărât să înceapă și să traverseze râul. But on the bank of the river, they saw one young girl is almost crying. Dar pe marginea râului au văzut această tânără care era gata să înceapă să plângă. As usual, the younger monk went, hey, what happened? Why are you crying? Și călugărul mai tânăr s-a dus și a întrebat-o, hei, de ce plângi, ce s-a întâmplat? And the elder monk said, hey, you are not supposed to go, please, don't do that. Și călugărul în vârstă i-a zis, nu, deci n-ar trebui să te duci, de ce faci asta? Hey, we are monks, okay? We should not talk to the ladies. Uite, noi suntem călugări, n-ar trebui să vorbim cu femeile. But as usual, this young monk went and asked, what happened? Why are you crying? Și totuși cel tânăr s-a dus și a întrebat-o ce s-a întâmplat și de ce plânge. Actually, my mother is sick. I have to go to other bank of the river to get some medicine, but unfortunately this boatman has not come. What to do, what not to? That's why thinking that I'm crying. Pentru mama mea este bolnavă și locuiește pe partea cealaltă a râului și cel care vine cu barca nu este acum aici și chiar nu știu ce să fac. Now this young monk said, look, we are going to cross. If you don't have any objection, you can just lean upon me and I'll make you to cross this river. Pentru că oricum noi trebuie să notăm, să traversăm râul, deci dacă tu nu ai nicio problemă, te poți sprijini de mine și putem să traversăm împreună. And this young girl gladly accepted it. Și această tânără a acceptat bucuroasă. And in the process now, this girl crossed the river and this young monk dropped on the other bank of the river and both of them started walking together. Și au trecut împreună râul, au lăsat-o pe partea cealaltă și cei doi călugări și-au continuat drumul. Now, this happened in the morning time. Deci acest incident s-a întâmplat dimineața. This young monk tried to talk to this elder monk, but that person did not reply. Și călugărul cel tânăr încerca acum să vorbească cu colegul lui și acesta nu răspundea. Whole day, many ways he tried to talk to him, but the elder monk was so arrogant. This is another point. Did not reply him
Ato. Cel tânăr tot a încercat să intre în vorbă cu cel în vârstă, în diferite feluri, dar călugărul cel matur, atât de arogant, nu îi răspundea deloc. And finally, in the evening, they had to stay together because remember, there is a word of the teacher, both of you have to move together. Și a venit seara și trebuiau să înnopteze și nu uitați că trebuiau să înnopteze împreună pentru că asta a fost indicația maestrului lor. So when in the night when they stayed together in one place, then this young monk asked, tell me, what mistake did I do? Please tell me, I am ready to rectify. Please tell me, what mistake did I do? Și călugărul cel tânăr se duce la el și spune, te rog frumos să spunem ce greșeală am făcut ca să o pot rectifica, modifica. Now this elderly monk, senior monk, shouted. Și acum călugărul cel în vârstă a început să țipe. This is called another point, remember. Whenever you hold on to, unnecessarily you yell at people. Și amintiți-vă lucrul acesta, de fiecare dată când vă agățați de ceva, atunci aveți tendința să ridicați vocea, să țipați. You are saying you do not know what you did. Adică tu vrei să-mi spui că nu știi ce ai făcut? How can you say this? Cum pot să mă întrebe asta? This person said, please tell me, I don't know. What did I do? What is the wrong did I do? Și cel tânăr a spus, nu, chiar nu știu ce am făcut greșit, te rog să-mi spui. Now again that makes much more anger, creates anger in the other person. Și în cealaltă persoană furia crește. And finally, he said, look, how could you carry that young woman on your back, that too in the water? Cum ai putut să cari acea tânără în apă și pe spatele tău? This person took a long breath and said, what? Yes, I carried that young lady for 5 minutes. But I am shocked and surprised that still you are carrying her in your mind. Da, este adevărat, eu am cărat acea femeie în spate pentru 5 minute, dar sunt șocat să aflu că tu cari acea femeie în mintea ta încă. This is called learning to let go. Asta înseamnă să învățăm, să renunțăm, să dăm drumul. The young monk could hold on to, again, let go happened easily. Cel tânăr a putut să vadă situația, să o rezolve și să-i dea drumul. Whereas this person, what happened? Did not carry, but let go did not happen either. Cea de-a doua persoană ce a făcut nu a cărat pe nimeni sau nimic, dar totuși nu a putut să dea drumul. That's why in life you are holding on to, because two examples I have given you very carefully. De aceea în viață, și aici v-am dat două exemple cu foarte mare grijă, aveți tendința să vă agățați. The first example was that crawling babies looking for success in life. Și primul exemplu a fost cu bebelușii care mergeau de-a bușilea și experiența din viață. And of course, what are the hurdles, what are the difficulties that came on the way that we have discussed? We'll discuss in details if time permits. Și dificultățile prin care au trecut și vom putea discuta în detalii dacă timpul ne permite. And here, two matured people. Și aici, după aceea, v-am dat exemplul doi oameni maturi. Also, they tried to live their life, but what happened? Și ei încercau să-și trăiască viața, dar totuși ce s-a întâmplat? Now, if we look at ourselves, do we represent that elder monk and the children, those who were looking for success? Acum, dacă ne uităm la viața noastră, suntem și noi ca acel călugăr în vârstă și ca acel bebeluș care se uita după succes. So, in short, we are very comfortable to hold on to many things in life. Pe scurt, suntem foarte confortabili să menținem, să ținem anumite lucruri în viața noastră. And when I hold on to anything in life, Și când mă agăț de orice în viață, whether I like it or not, I don't allow myself to grow. fie că îmi place sau nu, să recunosc că de fapt nu îmi dau voie să cresc, să evoluez. You can see for yourself. Și puteți să vedeți asta.
Whenever you have hold on to anything in your life, De fiecare dată când ați ținut strâns cu dinții ceva în viața voastră, I'm not talking about in minutes or hours, in seconds. Și nu vorbesc aici despre minute sau ore, vorbesc chiar despre secunde. You stop growing that moment. În momentele acelea vă opriți din creștere. Are you able to see this point? Puteți să vedeți asta? Today, who you are, Astăzi, cine sunteți voi? is it because of holding on to something or let go? Asta este pentru că ați ținut, v-ați agățat de ceva sau pentru că ați dat drumul? Come on, Spune. please answer me. This much I want to know. Vreau să-mi răspundeți. How many of you agree because of holding on to today I am someone? Să ridice mâna cine crede că cine este astăzi este datorită faptului că s-au agățat de lucruri. I'm sorry. Thank you very much. At least two of them raised hand, others wanted to but were scared. In reality today who you are, not because what you hold on to, because you let go. Adevărul este că cine sunteți astăzi este datorită lucrurilor la care ați renunțat, cu care le-ați dat drumul. If I ask you, you have lost your childhood. Dacă vă spun acum că v-ați pierdut copilăria, Did you allow that let go or not? veți lăsa acel lucru să treacă sau nu? You should have hold on to that childhood. Ar trebui să ți strâns acea copilărie. Why didn't you hold on to that? De ce nu ai păstrat acea copilărie? I don't want to give many examples. Nu vreau să spun prea multe exemple. In life, nobody can hold on to anything. Remember. Dar un lucru să țineți minte, în viață nimeni nu poate să țină cu dinții strâns de nimic. Only one can hold on to one thing in life. O persoană poate să păstreze doar un singur lucru. And what is that? Și ce este acel lucru? I can share with you another beautiful example. Și o să vă spun un alt exemplu foarte frumos. There was a monk, Era tot un călugăr and who was called a very austere and man of austerity without having anything. și era o persoană austeră și nu avea nimic, nu avea posesiuni. In fact, he doesn't carry anything. Whenever he goes, just with whatever he puts, wears, and he moves. Și de fapt chiar nu avea nimic, doar hainele de pe el și cu asta călătorea peste tot. So one day as he was moving in a village, he came across nearby village. So some young boys, teenage boys were naughty and they wanted to have fun with this monk. Și mergea printr-un sat și doi adolescenți au vrut să se distreze și au intrat în vorbă cu călugărul. And as usual, among them the leader is there, who happens to be the son of a rich person, influential person of the village. Și printre acești adolescenți era și unul care era fiul unei persoane influente de acolo din sat. So that other villagers cannot open their mouth. În așa fel încât sătenii nu prea puteau să deschidă gura. Now they had target this monk. Și acum și-au luat ca target acest călugăr. So try to see there is nothing with this monk, Și când au văzut că acest călugăr de fapt nu are nimic, but there is cloth. totuși avea hainele de pe el, They try to pull. au încercat să-i tragă de haină. So went upper cloth, Și au reușit să ia partea de sus. down one. Au reușit să ia și dotii și partea de jos. Finally, whatever the underwear was there, that also they removed. Și de asemenea i-au dat jos și chiloții. And this monk was Și în continuare Completely naked. și-a continuat drumul complet dezbrăcat. and these young boys were having fun, shouting, making noise. Și adolescenții aceștia se distrau și făceau o grămadă de zgomot. And they went to up to that extent started throwing small stones. Și au început de asemenea să arunce cu mici pietre în el. And this news could reach the village so quickly. Și totuși vestea a ajuns în sat repede. And of course the father, the influential person, came and said, "We are sorry," and all these things fell flat in front of the sadhu. And of course,
started scolding all these boys. Și tatăl acestui adolescent care a fost implicat, această persoană influentă, a venit, s-a înclinat în fața călugărului, a început să-și ceară scuze. And finally asked, okay, please forgive us. Și la final acest bărbat a spus, te rog frumos să ne scuzi. And that time, this monk said, for what? Why should I forgive? Și călugărul a spus, de ce? Pentru ce să vă scuz? Pentru ce să vă iert? What did they do for me? Nothing they have done. Dar ce au făcut pentru mine? Ce mi-au făcut? Nu mi-au făcut nimic. No, they have taken away your dress, everything. Nu, ți-au luat hainele, te-au lăsat dezbrăcat. He said, look, I have never hold on to my dress. Da, și călugărul a spus, dar uite, știi, deci eu de fapt nu țineam deloc, nu mă interesa deloc hainele cu care eram acoperit. When I am calling myself a man of austerity, Când eu mă consider o persoană austeră. yeah, thank you for correcting this also. So, man of austere. So then what happened is, how can I say that I am holding on to something in my life? Cum pot să spun că țin la ceva? In fact, when they tried to pull my upper cloth first time, I was shocked. De fapt, când au venit spre mine și au încercat să-mi ia partea de sus a hainelor, am fost șocat. Then I asked myself, hey, what are you doing? Și m-am întrebat, hei, ce faci? Then I allowed. Și după care, pur și simplu, le-am permis. When I became completely naked, still I asked myself, hey, because my ego started coming up. Și după aceea, când am rămas complet dezbrăcat, mintea deja a început să spună lucruri pentru că mi-am dat seama că eram gol. How can they ill-treat me? You understand? Și mintea mea îmi spunea cum mă pot trata așa. And I was looking at, hey, I am holding on to my ego. Și atunci mi-am dat seama că de fapt mă țin cu dinții de ego-ul meu. Now I was handling me and my ego. Și atunci, în momentul acela, a trebuit să mă descurc cu ego-ul meu. In fact, I have not seen what they have done. De fapt, în momentul acela nici măcar nu mai vedeam ceea ce au făcut. That time has passed only between me and my ego. În tot acel timp n-am făcut decât să negociez între mine și ego-ul meu. In fact, I am grateful to these boys because who really in return allowed me to see me and my ego. De fapt, sunt recunoscător acestor tineri care m-au lăsat, mi-au dat voie, mi-au permis să văd cine sunt eu și ego-ul meu. And how can I forgive? And what for I should forgive? Și pentru ce ar trebui să iert și cum aș putea să iert? In fact, in return, I am thankful to them. De fapt, le sunt recunoscător. Can you see this point? Puteți să vedeți asta? In life, you cannot hold on to anything. Please remember. În viață nu puteți să țineți nimic. Except your ego. Cu excepția ego-ului vostru. Tell me a single thing that what you can hold on to. Spuneți-mi un singur lucru pe care cu adevărat puteți să-l țineți, să-l păstrați. Tell me a single person, okay, think forget, single person to whom you can hold on to. Spuneți-mi dacă nu un lucru, o persoană pe care puteți să o păstrați. Remember, in life, we cannot hold on to anything except ego. Amintiți-vă că nu puteți păstra, nu puteți vă țineți strâns nimic altceva în afara ego-ului vostru. The stronger ego you have, Cu cât aveți un ego mai puternic, more you will hold on to. cu atât mai mult veți vrea să țineți de lucruri. Based on your ego, the type of ego that you entertain or you hold on to, based on that you will have people or things around you. În funcție de tipul de ego pe care îl aveți, o să fie și oamenii din viața voastră și întâmplările care vi se întâmplă în viață. If you observe whatever you are holding on to in life, Dacă observați acele lucruri de care vă țineți în viață, in reality you are not holding on to anything, remember. de fapt, în realitate, să vă amintiți că de fapt nu țineți nimic. They are just the reflection of your ego. De fapt, nu sunt altceva decât reflecția ego-ului vostru. You are only holding on to your ego. De fapt, nu faceți nimic altceva decât să țineți strâns ego-ul vostru. Can you see this point? Puteți să vedeți asta?
Don't ask me what is ego, okay? Nu mă întrebați acum ce este ego, ok? I will not entertain this question. N-am să încurajez acum aici această întrebare. So, that means whole life, please understand. I hold on to my ego. Asta înseamnă că nu fac nimic altceva pe parcursul vieții decât să țin strâns acest ego al meu. And what is ego in short? Și ce este ego-ul pe scurt? Somebody's garbage. Este de fapt gunoiul altcuiva. Do you understand this point? Ați înțeles asta? Somebody injects a thought in you Cineva injectează un gând în voi and you build up that. Și voi începeți să creșteți And you call as yours. acel gând și după aceea vi-l asumați ca și când ar fi al vostru. I'll give a beautiful example of this locality, let us say. Pot să dau un exemplu, să iau această zonă în care suntem. If you have a house in this locality, you are somebody. Dacă aveți o casă aici în zona asta, considerați că sunteți cineva. Am I right? Să spun corect sau nu? Somehow yes, huh? Okay, thank you. Because before giving example, I should be clear what I am talking, okay? Thank you. So, if you have a house in this locality, you are somebody. Deci considerați că dacă aveți o casă, sunteți proprietari a unei case în acest cartier, sunteți cineva. This is whose idea? Asta este ideea cui? Somebody, some real estate broker, some crazy people, they have injected this thought, they are garbage. De fapt, un agent imobiliar a injectat acest gând ca fiind gunoiul lor. Now what happens? Și acum ce se întâmplă? Now you feel proud, you have a house. Și acum voi sunteți mândri că aveți casă. You hold on to or not? Și vă țineți cu dinții de asta sau nu? You are owner of this house, you understand? Este acel ego că sunteți proprietarul acestei case. Ego is nothing completely others garbage that is dumped in your basket Nu este called mind. nimic altceva decât mizeria celuilalt pe care a vărsat-o în coșul vostru de gunoi. Can you see this point? Puteți să vedeți asta? This is how I look at myself. Este felul în care eu mă uit la mine. Whenever there is ego, De fiecare dată când este ego, hey, somebody's garbage smelling or okay, both way, okay. este gunoiul care miroase a cuiva. So I am using the word smelling, okay? Sometimes it is stinking, sometimes fragrant one. Uneori miroase, uneori pute, uneori are o aromă plăcută. But in reality, you understand? But we all are brainwashed to hold on to that. Dar noi toți suntem spălați pe creier ca să ne ținem de acel lucru. That's why the more we hold on to that let go process never happen in our life. Cu cât ne ținem mai mult de lucrul acela, acest proces de a da drumul nu se va întâmpla în viață. Only we get it. Doar renunțăm. Please understand. Letting go and get rid of, there is a big difference. De a da drumul și a renunța este o mare diferență. We never let go of in life. De fapt, niciodată nu dăm drumul cu adevărat în viață. Either we get attached or detached. Ori suntem atașați, ori ne detașăm. That's why we say if you are attached or detached, you cannot let go, you cannot allow the let go to happen in your life. De aceea spunem foarte frumos că dacă sunteți atașați sau detașați, acest proces de a da drumul nu se va întâmpla niciodată în viață. That's why in your life always you are either attached or detached. De aceea în viață suntem ori atașați, ori detașați. That's why what you do most of the time you get rid of. De aceea ce faceți de cele mai multe ori este pur și simplu să renunțați. And when you try to get rid of, what happens? Și ce se întâmplă când renunțați? There is a bitter experience or bitter taste in you. Aveți o experiență amară sau vi se lasă acest gust amar în voi. And of course, you create a bitter taste
around you. Și de asemenea, acest gust amar sau această amărăciune se creează în jurul vostru. And is that life? Și puteți să numiți asta viață. That's why you cannot allow yourself De aceea nu vă puteți permite to hold on to anything in life. să țineți strâns orice în viață. Please remember this point carefully. Și amintiți-vă, vă rog, acest lucru cu mare grijă. Try to hold on to something. Încercați să vă țineți ceva. I'm sorry to bring this example, but I don't have any other choice. Îmi pare rău să dau acest exemplu, dar mi se pare că nu am altă alegere acum. And you know, as you start growing or aging, whatever, the first gray hair, how painful is it? Și știți că atunci când începem să îmbătrânim, când ne apare primul fir de păr alb, cât este de dureros. Especially girls. În special, Ladies. în special la femei. No, I am old. I can't accept. Primul fir de păr alb care apare, zice, oh, îmbătrânesc, nu pot să-l accept. The first mistake what you do, pull it out. Și următorul lucru pe care îl faceți este să vreți să-l scoateți. That's a really wrong thing to do. Asta este cel mai greșit lucru pe care puteți să-l faceți. Then after some time what happens? You keep pulling one after another. Then you discover this fellow is growing like anything, becoming gray more and more. Și cu cât încercați să le scoateți mai mult, cu atât observați că mai multe fire albe încep să apară. But you want to hold on to your black hair. Dar voi vreți să... Or whatever hair, okay, please, just example sake, okay? Dar voi vreți să vă păstrați culoarea voastră naturală a părului. But in due course of time it has become already gray. Dar pe parcurs, în acest proces, părul vostru deja a albit. Now what you have to do? Și acum ce aveți de făcut? Keep painting. Vă continuați să vă vopsiți părul. And what a painful job to paint. Și ce muncă grea este acest mers la vopsit. Those who are doing regularly, they know better, okay? Cei care merg în mod obișnuit știu asta foarte bine. Especially if you are painting, if somebody looks at your hair little longer, you say, oh, is it faded or what? Is it okay or not? Și atunci când vă vopsiți, dacă cineva se uită mai mult la voi, așa o perioadă mai lungă, poate în creștetul capului, aveți impresia să vă gândiți, oh, trebuie să mă vopsesc, este decolorat sau ce se întâmplă? Have you not observed this point? N-ați observat asta. That means whatever you hold on to, Asta înseamnă că orice țineți cu adevărat, you have to pay heavily. trebuie să plătiți un preț foarte mare. And it is really painful. Și este cu adevărat dureros. And with reference to that, you are suspicious of others. Și datorită acestui lucru deveniți suspicioși cu ceilalți. You cannot accept others as they are. Nu puteți să acceptați pe ceilalți așa cum sunt. That's why if you really are interested to hold on to things or people in your life, Așa că dacă cu adevărat sunteți interesați să vă țineți cu dinții de lucruri sau de persoane în viața voastră, definitely you will make yourself miserable. cu adevărat pot să vă spun că viața voastră va fi mizerabilă. And interesting, remember, Și foarte interesant aici, și o să vă rog să vă if you hold on to things or people in your life, dacă țineți de oameni și de lucruri în viața voastră, definitely you will be respected. Cel mai probabil veți fi respectați. Not who you are, but what you have. Nu pentru cine sunteți, ci pentru ceea ce aveți. Remember this statement. Și amintiți-vă această frază. If you hold on to things, Dacă vă țineți cu dinții de lucruri, like for example, she introduced me, I was listening to without understanding. ca de exemplu, ea m-a introdus și o ascultam fără să înțeleg exact cuvintele. What I have. Și It's related to what I have. și dacă este conectat cu ceea ce am. If I am being respected, I am being accepted based on this introduction. Dacă eu aș fi respectat și acceptat în baza prezentării, introducerii pe care mi-a făcut-o. But I am stupid, I cannot talk a word. Dar sunt atât de prost încât nu sunt capabil să vă vorbesc. Who am I is stinking? Și cine sunt eu miroase. But what I have is Dar ce am este mare. You will love me, you will respect me for what? M-ați iubi, m-ați respecta, pentru ce ați face lucrul acesta? Come on. Spuneți. Based on what I have, not who am I.
Atunci m-ați respecta pentru ceea ce am, nu pentru cine sunt. Look at yourself. Și acum uitați-vă la voi. Whomsoever respect you, love you. Is it because of you or because of what you have? Este cine voi credeți că vă iubește și vă respectă, este pentru ceea ce aveți sau pentru cine sunteți? Can you just figure it out, one or two people in your life? Puteți să vă gândiți la unul sau două persoane din viața voastră? Those who really love you as you are. Cu adevărat, acele persoane care vă iubesc pentru cine sunteți? If you can give me one person or two maximum, Dacă puteți să-mi dați o persoană, maxim două, definitely not. cu siguranță nu mamele. Those who are mother, they know better. Cele care sunt mame știu mai bine. If you can find out just one person in your life, Dacă puteți să găsiți măcar o singură persoană în viață, look at yourself. uitați-vă la voi. Whomsoever you love, Pe cine voi iubiți? do you love a person as a person or because he or she has something? Iubiți acea persoană pentru cine este sau pentru că acea persoană are ceva? I love my sister for who she is, not because she has something, for instance. Because she happens to be your sister, that concept of sister you have in your mind. Pentru că acel concept este deja în mintea ta. Okay. This is a strong feeling that I have for her. Sorry? It's a strong feeling that I have for her, for who she is. It's very hard to accept that I love her for, because she has something. Please, little bit you can dwell upon, you will get your answer. Un pic mai mult, dacă mergi în profunzime, îți vei găsi răspunsul. And remember one small answer I can tell openly. Și un exemplu scurt pot să vă spun deschis. The answer is silence. Și cel mai bun răspuns este tăcerea. If you try to say that, okay, because I love him or her, because she is or he is, that means you have some doubt, you are questioning yourself. Atunci când spuneți o iubesc pe el sau pe ea, deci atunci când exprimați lucrul acesta, asta arată prezența unui dubiu. Că faceți cu adevărat lucrul acela. You are being provoked. De fapt, ați fost provocați. Thank you. Let us not. Coming back here, if we don't have a single person in our life, please, this is the truth. This is bitter truth, whether you accept me or not. Este adevărul amar, indiferent dacă îl acceptați sau nu. If everybody respects me, Dacă toată lumea mă respectă, everybody loves me, dacă toată lumea mă iubește, based on what? What I have. bazat pe ceea ce am, You will discover next week, this weekend is coming your election. și weekendul acesta sunt alegerile. You will discover this respect will change or continue, God only knows. Și acest respect va continua sau se va schimba, numai divinitatea știe. Based on what? Bazat pe ce? Based on the election result. Bazat pe rezultatul alegerilor. So what you have, if it matters in your life, please understand. Dacă ceea ce aveți cu adevărat contează în viață, Literally you hold on to that. cu adevărat vă țineți cu dinții de acel lucru. And when you hold on to that, you have to maintain, you have to pay for it. Și când păstrați lucrul acela, trebuie să fiți pregătiți să plătiți pentru el. And as you have to maintain and pay for it, Și atunci când trebuie să le mențineți și să plătiți pentru ele, definitely you will not have peace of mind. cu siguranță nu veți mai avea această liniște a minții. And those who are people will be surrounded by you. Și persoanele care sunt în jurul vostru, They will love you or respect you or care for you, whatever, not because who you are, but because what you have. și persoanele care sunt în jurul vostru nu vă vor iubi pentru cine sunteți, ci pentru ce aveți. And the day they discover you don't have or you have, you don't spare with them, Și în ziua în care
ei vor descoperi sau vor afla că nu veți mai petrece sau nu veți mai cheltui cu ei sau pentru ei, then what happens? atunci ce se va întâmpla? Do you understand? That is not let go. Și asta nu înseamnă a da drumul. That is called getting rid of. Asta înseamnă să renunți. And we all are capable of getting rid of things and people in our life. Și noi toți suntem capabili să renunțăm la lucruri și la persoane în viață. That's why we never grow up in our life. De aceea niciodată cu adevărat nu creștem în viață. Learn to let go. Învățați să dați drumul. Quickly, how to let go. Și foarte pe scurt, cum să faceți acest lucru? This is the point. Pentru că acesta este punctul. Because first thing is I have to know that I am holding on to. Primul lucru important este că ar trebui să știu, să înțeleg că mă țin cu dinții de ceva. And how much is suffocating? Și cât de mult acel lucru mă sufocă. To me and of course others. Mă sufocă pe mine și pe ceilalți. That I have to understand first. Asta trebuie să înțeleg prima dată. And once I understand, then do you know what happens? Și odată ce înțeleg asta, știți ce se întâmplă? I will give you another example. Și pentru asta o să vă dau un alt exemplu. There was a person, of course, Indian story. I can, because today only Indian stories are coming. So there was a man who used to come to meet a Swami once in a while. Era această persoană care venea să întâlnească un călugăr din când în când. And every time he used to come and complain, look, Swamiji, I want to come and stay in ashram, but nobody is allowing to be free. Și această persoană venea la călugăr și se plângea, uite, aș vrea să petrec mai mult timp în ashram, dar nu-mi permit, familia nu-mi permite. That Swami said, how come nobody is freeing you? Who are they? Și atunci călugărul a spus, cum adică nu-ți dau libertate, adică cine sunt ei? Tell me a person who is really holding on to you. Spune-mi doar o singură persoană care este așa complet agățată de tine. My wife, my children, my parents, everybody, they all are holding on to, they are not allowing me, they are not freeing me at all. Soția mea, copiii mei, mama mea, familia mea, toți stau agățați de mine și nu mă lasă să fiu liber. So every time he used to come and make a story like this and continues. Și de fiecare dată când venea să-l vadă pe maestru, îi spunea aceeași povestire într-un alt fel. So one day something happened, some fight happened in the house. One day came, said, look, now I am a free person, nobody is holding on to me, I am going to stay in ashram. Și într-o zi ceva s-a întâmplat acasă și vine la maestru și spune, uite, de azi înainte sunt liber și pot să stau în ashram. And of course this Swami understood something has gone wrong with this fellow. Și atunci călugărul a înțeles că ceva nu este în regulă cu această persoană. Okay, stay here, no problem. Și a spus, stai aici, nu este nicio problemă. And as usual in the evening, this master, what he did, this Swami, what he did, in the garden, so found out a tree and tried to cut hold of the tree and started shouting, help, help, help. Și seara, la lăsatul serii, acest călugăr a ieșit în grădină unde era un copac cu o rădăcină groasă și a îmbrățișat acest copac și a început să strige, ajutor, ajutor, ajutor. Then when this person heard somebody is asking help, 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 oh, in ashram something about somebody is danger. So he rushed and he discovered from a distance that this master himself is holding on some tree and saying, free me, help me, help me, free me, help me, help me. Și când persoana a auzit acest strigăt, s-a gândit să se ducă să vadă despre ce este vorba și a fost surprins să-l vadă pe maestrul lui, pe acest călugăr care spunea, ajută-mă, ajutați-mă, ajutați-mă, eliberați-mă, eliberați-mă. Now he was thinking, hey, I am stupid, now I discover it's better stupids are here. Și acum această persoană a zis, zice, eu sunt un prost, zice, dar ia uite, zice că sunt și alți proști aici. I have come here to help myself, now I have to help this person first. Eu am venit aici crezând că mă pot ajuta pe mine, dar văd că trebuie să îmi ajut și maestru. Definitely I am in a wrong place. Cu siguranță sunt în locul greșit. It is better to go back to my family. E mai bine să mă duc înapoi la familia mea. But went and said, oh master, how can you say that somebody is holding on you, holding on to you, holding you? Dar maestre, totul s-a dus la și a zis, maestre, dar cum poți să spui că cineva te ține strâns? Tell me who is really
not allowing you to be a free person. Dar spune cu adevărat, cine nu te lasă să fii un om liber? It is you who is holding the tree, not the tree is holding you. Tu ești cel care ține copacul, nu copacul te ține pe tine. That time he said, no, look. Tree is, see, I am now not able to free myself. Please look. Și călugărul a spus, nu, uite că așa mă ține pe mine acest copac. That time this person said, oh master, decide yourself to be a free person. You will discover you are a free person. Și atunci persoana a spus, ei maestre, când tu vei hotărâ să fii o persoană liberă, atunci cu adevărat vei fi liber. Just drop both the hands. Nu ai nimic altceva de făcut decât să eliberezi cele două mâini. Master, after dropping both the hands, smiled. Și maestru, după ce și-a lăsat în jos mâinile, a zâmbit. And said, oh son, same thing I wanted to teach you. Și a spus, bine fiule, este exact lecția pe care vroiam să ți-o dau. Tell me who is holding to you. Și acum spunem, tu mie, cine se ține așa strâns de Is tine? it your wife or children or your husband or your family or who? Este familia ta, sunt copiii tăi, soția ta sau cine sunt ei? It is you who is holding others and shouting, nobody is freeing me. Ești tu cel care te agăți de ceilalți și tot tu ești cel care spune că nu poate să fie liber. Now this is the story clue to let go. Și aceasta este povestea care este acel ingredient pentru a da drumul. You have to decide first. Voi trebuie să decideți, să hotărâți primii. If you decide, please understand, it is instant. Dacă voi decideți cu adevărat, lucrul acesta se întâmplă imediat, instantaneu. But don't worry, if you don't decide, situation will force you to decide. Dar nu vă faceți griji, dacă voi nu decideți, dacă voi nu hotărâți, situațiile vă vor face să decideți. And when situation forces you to decide, you have a bitter experience. Și atunci când situația vă face să decideți, atunci veți avea acele experiențe amare. And if you are really smart enough, you are intelligent enough, I would rather say, Și dacă sunteți suficient de inteligenți, you decide to let go. Veți hotărâ să dați drumul. And how it can happen again. Și cum se The poate decision. întâmpla acel lucru, acest proces al deciziei. Remember,